Și deci are loc a doua arestare, iarăși copilul. Deci eram în brațe, nici nu înțelegeam bine, deci de câteva zile duce aici în șentul spânzură. Spânzură pe toată, o spânzură pe mama, și că prin spânzurătoare totuși se moare dificil. Deci se moare într-o zi, 2, 3, chiar și 4 zile. Deci cumva nu se moare. Atunci am văzut spânzurați pe amândoi pe un eșafod, că tot mi se părea, și după aia mi s-a părut că e un joc, nu e niciun joc, nu. Deci a spânzurat, era fiere, tulburarea ordinii de stat, comuniste, aducerea capitalismului aici străin, aliere cu forțele cele mai anticomuniste din lume. Și eu eram în brațe, eram acolo jos. Ei, a trecut, domnule, o zi aproape, erau spânzurați acolo, deci nu mureau deloc. Deci noaptea a venit comandoul aerian, deci cu aviouri din astea, din oricine a venit, a tăiat frâna, a zis, băi, ia și copilul. Deci după asta urmează execuția lui Feleș și a dubliurilor lui. Praf! Procuratura militară e făcută praf.